Operația de gastric sleeve sau de micșorare de stomac se recomandă atunci când medicul chirurg metabolic este convins că după efectuarea acestei intervenții chirurgicale și ajungerea către greutatea normală sau la greutatea normală la o anumită perioadă în timp, pacientul va beneficia și de o reglare metabolică eficientă și va ajunge să scape de anumite probleme de sănătate existente înaintea intervenției chirurgicale. Se recomandă la pacienți cu diverse grade de obezitate. În clinica noastră, indicația pentru operația de micșorare de stomac constă în... se recomandă la pacienții cu un indice de mai mare de 35, lipsit de o altă comorbiditate. Pentru pacienții cu diabet zaharat sau o altă comorbiditate, o recomandăm pentru un indice de masă corporală mai mare de 30.